eu lucram, dar nu știam ce fac. Dădeam cu daltă, dădeam cu ciocanul, trăiam cu cuțitul și mie îmi plăcea. Venea unul, băga de vină, zicea că nu-i frumos și pe undeva cădeam și într-o decepție, dar după aceea zicea, stai mă, că nu s-a născut nimeni învățat. Nu putea nimeni să stea pe lângă mine, deci nu suportam pe nimeni. Deci nu suportam, atâta de concentrat eram și căutam tot timpul să tind spre perfecțiune. Deși nu eram departe de ea, cade cerul de pământ, ai de mine, departe. Am căutat să fac altceva care să mă reprezinte pe mine. Mă plictisește să fac același lucru. Dar dacă îl fac același lucru, dar în mod diferit, băi, e o plăcere barbarosană. Știi ce îmi place? Când am sănătate, și pot să muncesc. Și când văd un produs ieșit din mâna mea, îl admir până mă plictisesc. Atunci e satisfacția mea mare când îmi expun gândirea mea, când îmi expun dorința mea pe o bucată de scândură sau pe o bucată de lemn sau pe o coală de hârtie. Sunt mulțumit cu ce am. Niciodată nu umblu după mai mult. N-am ce să stau. Nu mă interesează mult. Eu sunt mulțumit de ceea ce realizez. Puțin, dar să fie frumos, să placă la cine să uită. Atunci satisfacția mea e super. Deci nu alerg. Nu alerg după așa ceva. Să am vai de mine să câștig, să nu. Nu. Pentru mine asta e o plăcere. Eu tot ce fac din plăcere. Când văd un lucru că e apreciat, crește sufletul în mine. Mă ridic de o palmă în sus.